Un număr și mai mare de răniți este în rândul polițiștilor. La Spitalul Ministerului de Interne, pe parcursul întregii zile, au fost aduși 10 de polițiști cu diverse leziuni corporale. Unii dintre ei sunt în stare gravă. Patrula de la poartă, repede doi încoace, la mine. Turdici sau nu știu de aici. Pune mâinile înainte. Așa. Patrula, puși de acolo. Doi. Unul din partea asta, unul din partea aceea. Nu. Patrula apucă. Davai, ridicăm-ne sus. Ne ducem acolo înăuntru. Mergi în partea aceea înainte. Unde e doile așa? Ieși la nu numai... Până la ora 21, la Spitalul Ministerului de Interne au fost aduși în jur de 100 de polițiști. Majoritatea sunt cu răni, cu sticlă, fracturi și diferite traume prin pietre, cu pietre. Valeriu Obada afirmă că echipele de salvare nu au avut acces la eventuali răniți din interiorul clădirilor Parlamentului și președinției. Cu părere de rău, eu care sunt participant la conflictul militar din 1992, pot să vă zic că și atunci erau manifestări de tipul ăsta, dar accesibilitatea medicilor pentru acordarea asistenței medicale era absolută. La astăzi, cu părere de rău, noi nu am avut posibilitatea și nu avem posibilitatea nici până acum să evacuăm toți polițiștii care sunt traumați, răniți în conflictul de astăzi. În interior, în clădiri. În clădiri, da. Liliana Mircea Goia, Valeriu Damian, Mesager. O ședință extraordinară a avut loc la guvern. La ședință au participat președintele Vladimir Voronin, premierul Zinaida Grecean, speakerul Marian Lupu. Iată declarația președintelui Vladimir Voronin de la această ședință. Nimeni n-a depus cerere oficială până astăzi, tot ceea ce ne-a confirmat domnul Iuri Cican, în Comisia Centrală Electorală referitor la unele sau alte încălcări a Comisiei în cazul acestor alegeri parlamentare. Fără de aceste apeluri și fără de a primi rezultatele definitive, avem ceea ce avem în piața a doua zi. Și nu în piață, dar sunt atacate foarte, foarte grav instituțiile cele mai importante statale, președinția, Parlamentul și alte instituții. Și noi cu dumneavoastră trebuie să luăm decizii respective, ce facem, care să fie comportamentul nostru. Eu cred că, în primul rând, noi suntem obligați să informăm societatea. Să informăm pe cei alegători care duminică și-au dat votul, care duminică au participat la alegeri parlamentare. Indiferent pentru care partid politic, indiferent cine au susținut, cine nu au susținut. Pentru că așa sunt regulile alegerilor. Acei care pe urmă câștigă alegerile trebuie să asume obligațiunile și responsabilitatea față de toată societatea, dar nu numai față de cei care i-au votat sau nu i-au votat. Pentru că votul este anonim, așa trebuie să, aceste reguli trebuie să respecte orice guvernare. Eu cred că noi, în primul rând, trebuie să începem cu un apel față de concetățenii țării noastre. Eu am pregătit un apel, ieri m-am imprimat, un apel foarte frumos, foarte calm, foarte cinstit față de alegătorii noștri, față de concetățenii noștri, cu mulțumiri foarte mari pentru susținerea care ne-au acordat-o nouă guvernării parcursul acestor 8 ani de zile, cu mulțumiri personale pentru acea conlucrare de 8 ani a mea în fruntea statului, calitate de președinte. Nu știu, poate trebuie și acest apel, pentru că ziua de astăzi, ziua bunei vestiri, nu poate să o amâne nimeni. Aceasta este o zi foarte importantă în credința noastră. Dar trebuie și alt apel către toți acei care participă și toți acei care sunt îngrijorați de ce se întâmplă în Chișinău, în centrul capitalei țării noastre.
Noi nu putem astăzi să facem încă concluziile definitive și respective în domeniul celor ce înseamnă aceasta manifestație și ieri și astăzi. Dar multe lucruri se văd și multe lucruri sunt înțelese în interesul cui și cu ajutorul cui aceste lucruri se petrec și au loc. Și noi am să ajungem la dezvăluirea acestor evenimente, organizatorilor, tuturor celor care au plămădit din timp. Pentru că eu vă reamintesc dumneavoastră, dacă cineva nu o citiți sau nu este la curent, despre fraudarea alegerilor s-a vorbit o lună în urmă, că o să fie fraudare. Despre multe alte lucruri care, în consecință, trebuiau în opinia cuiva să urmeze după alegeri, tot așa. Parcă să informa societatea. Măcar că încă o dată, eu am vorbit până la alegeri și astăzi încă o dată spun că cei mai cointeresați în petrecerea alegerilor parlamentare la cel mai înalt nivel democratic am fost noi, toți cei care suntem în guvernare, și doi, am fost noi, cei care suntem în fruntea și în Partidul Comuniștilor de Republica Moldova. Deci, iată, să ne consultăm și măsuri trebuie aplicate. Este foarte ce măsuri trebuie aplicate, ce propuneri sunt, cum trebuie să procedăm. E clar, cert că organizatorilor acestor acte de vandalism, ceea ce fac în Parlament și în președinție, altfel nu se numește, dacă presupunem că ei sunt patrioții ai țării și au grijă pentru țară și pentru dezvoltarea ei, nu poate să-și permite un patriot să facă așa ceva, acte de vandalism. Dar noi trebuie să ne gândim cum procedăm și ce facem, pentru că se vede clar scopul lor principal. Foarte bine se vede. Lor le trebuie din partea autorităților numai decât vărsare de sânge. Eu personal am trecut prin aceste lucruri în 1989. Și în mod sincer am crezut că am să depășesc aceste momente în calitatea mea de președinte. Dumneavoastră cunoașteți că ne-am străduit foarte mult. Că noi am mai avut în 2002, 6 luni de zile corturi între președinție și între Parlament. Și am avut și alte probleme pe această dimensiune. Și în mod serios, eu credem că eu am să depășesc aceste lucruri personal și o să fie tot normal. Și vedeți dumneavoastră că această operațiune este bine plămădită și este bine gândită. Și bine organizată. Și se vede că este și bine plătită. Nu pentru copiii ăștia, pentru elevii liceilor, pentru elevii colegilor, pentru unii studenți, pentru că astăzi toți sunt conștienți, astăzi toți se bucură de mass media. Cunosc foarte bine câtă atenție a acordat actuala guvernare acestor tineri din țara noastră. Și în cadrul anului tineretului și cu alte ocazii și în alte situații și la concret. De aceea aceasta le trebuie altor forțe. Este clar. Foarte clar. Trebuie altor forțe.